Gata, am înțeles de ce Neanicu a vrut să-l recupereze de urgență pe ăsta, pe Dani Mocanu și să-l aducă în România, pe repatriere, cum ar veni. Ați înțeles? Pentru că Dani Mocanu a cântat melodia cu Generalul, Luciucă, cu Tancu, de să pricepe cu Tancu. Și vrea să-l trimită, Neanicu vrea să-l trimită în strântarea Curmuz, la Curmuz acolo, ca să ne aducă petrol, să se ieftinească benzina și motorina și azi, Neanicu, bă, pentru că mi-ai cântat melodie și m-ai pus președinte, recompensa mea față de tine, recompensa, cum ar veni să recompensează față de Dani Mocanu, acum s-a dus la recuperat în Italia de urgență, ați înțeles? Și ce a făcut? Îl trimite în Curmuz, strâmtoarea Curmuz, să aducă petrol ieftin în România. Te pup și te chizi love, băi, Dani Mocanu. Pe Neanicu nu-l mai pup, că nu mai vorbesc cu el. M-am certat cu el.